Bun, deci salutare tuturor și bine m-am regăsit la o nouă colecție. Colecția asta este compusă strict din ce mi-a rămas mie de anul trecut, de la Revelionul trecut. Mi-au rămas destul de multe și am zis că merită făcut o colecție, plus că am și niște produse tot așa mai rare încă. Și da, fără prea multe discuții, hai să-i dăm drumul. O să iau prima dată punga asta, în care am multe lucruri care mi-a fost lene să le mai scot să le sortez până prea în timp. Da, am vulcan laser, multe petarde, candele romană, de ăsta titan 5, Spanish cracker, dum bum, mai am de-astea, șmechere rău, limbă de broască, în fine, nu sunt chestii prea incredibile, se vede. Pe 3 blue, uite să e mai șmecher, am și uitat de el, ok. După mai am în cutia asta niște titireze de astea mai mari, mai mici. După aia aici avem tot așa chestii de distracție, Thunder X, beluțe din acelea. În cutia asta mai am Mamba 2, Spanish Cracker, Zeus Alba, asta e de la o mitralieră, cred, bomb roșu, câteva bucăți, așa tot de distracție. Mai am aproape un pachet plin de, astea sunt mișto, Screaming Demon. Am avut două pachete și nu prea am dat așa multe. Chiar niște petarde mișto astea. După aia am o petardă care, adică mai multe care sunt periculoase rău de tot, adică Zeus Alba. Zic să aveți grijă cu ele, sunt mai tari decât Cobra 7000. De Catering, așa frumos. După am mai rămas ape boom, 3 bucăți. Și astea sunt ok dacă am aruncă în tine cu gips de ăsta și mori, da, e ok, sunt bune. Pachet întreg de Titan 5, sigilat, 5 grame, astea chiar sunt destul de faine. După Mamba cu fitil, Mamba 2, nu știu câte bucăți sunt acolo, F3, 2 grame, mișto și astea sincer tot așa de distracție. Mai am niște Achtung de astea mini, astea mie îmi place foarte mult designul, că explozia nu e wow, nici nu au gramaj foarte mare, cu toate că sunt F3, dar arată super mișto. Bun, după astea le mai las mai pe la final. Aici tot așa titireze, diverse petarde, Viper Bomb 2G+, așa câte una din fiecare. Să le mai păstrez, o să mai fac, o să mai apară teste nebunii. Niște Bulldog, din asta chiar am dat multe, că sunt caterincă. Acestea sunt similare cu 5G-ul. Mad Bulldog, tot 5 grame. Dum 120 de decibeli. Tot așa 2-3 bucăți. Și mai avem aici Mamba 1, aproape un pachet plin. După aceea niște FP3 mini, cred. Da. Mișto și astea, mai am vreo 10, cred. Niște Grom. Și astea tot așa 5 grame, parcă. După în cutia asta am niște PP3 original. De la Cometa sau nu mai știu cum se cheamă firma. Și astea tot așa din categoria celor de 5 grame, 3 grame. Mai am petarde cu un foc. Aproape neîncepută. Petarde cu 5 focuri. Din astea am dat câteva că sunt catering, că mă aduc aminte de vremurile bune. Cu 3 focuri. Destul de puține. Niște vulcanași super frumoși. Silver Fountain, mai am 2. Asta e de pe Copiro de acum, nu știu, 3-4 ani, încă o păstrez. Aici mai am diverse, astea le țin sigilate că, nu știu, de amintire, așa, Piccolo Tropic, Explosive 1, Explosive 2, Demon Cracker, Pico Pirat, 2 fontane de astea și, opa, uitați că am făcut aiurea. Așa, și acum hai să trecem la chestiile mai interesante. 5G-urile nu știu dacă vi le-am prezentat, dar mai am un set și câte și încă 4 bucăți. Astea rămân la sufletul meu de când au fost original, s-au transformat în 5G, tot sunt tari. Și acum mai am în cutia asta de Cobra 3R. Mai am o Cobra 6R Silver și o Cobra 3R. Astea au 4 grame și asta parcă tot la fel.
Dar îmi plac foarte mult de design, arată super tare. Explozia nu e wow, adică nici nu merită să le dai foc, sincer. Dar arată în schimb super premium și na, sunt făcute de Diblase Helio. Nu ne putem aștepta la altceva. Bun. După aceea am niște Dum Bum 30. Aparent 3 bucăți. 30 de grame. Clasic. Nu mai am nimic de spus despre ele. Le știți că sunt super petarde și mă bucur că mi-au mai rămas. După aceea am și Dum Bum 50. Tot așa clasic. 50 de grame. Din acestea mai am două. Cu design diferit aparent. Dar nu știu de ce e praf peste tot. Sau spart sau habar n-am. Dar în fine. Toți sunt bune, tot îmi plac. După aceea tot din categoria de 50 de grame. Mai am două jokere. Why So Serious. Și astea sunt super tari, foarte similare cu Dum Bum 50, având în vedere că au același gramaj. Tot așa o să le mai vedeți prin compilații, prin teste, prin astea. Și mai am două chestii care n-am apucat să le dau. Am realizat abia a doua zi și chiar aș fi vrut să dau măcar una. Am un Tono Gold 20 de la Funke. Nu se focusează. Ba da, 38 de grame, categorie F4. Foarte calitativ, arată genial. Și un Tono Gold 30. Tot Funke, acesta are 50 de grame. Astea sunt și cu flamă și sunt niște super petarde. Și da, cam asta a fost așa o trecere în revistă la ce m-a mai rămas. Să zic că mi-a mai rămas destule, adică a meritat să fac colecție. Artificii nu prea mai rămas, dar na. Și da, pe anul ăsta, dacă vreți să vă luați petarde și artificii la prețuri bune, site-ul piro-party.com. O să aveți și pop-up pe ecran și în descriere linkul lor. TikTok, toate alea am cum fixat. Chiar au prețuri bune și sunt de încredere, băieții. Hai, eu v-am pupat și ne mai vedem la teste, compilații, colecții și alte de-astea care vă plac și vouă. Ceau!